mare, întotdeauna pregătit. 3 dacă vin, nu problemă, e fan. 4 e nota la fraier, în rap. Am 5 căpățâni și merg toate deodată. De 6 n-am unul, e o întreagă armată. 7 în seria de la nava mea. 8 culcate de fapt iubirea. Tactica nouă, dar vinul e vechi. Am 10 pe spate, sunt ochi și urechi. Nu mă pierd, mă țin de vis. Dăm cu bombele, încerc închis. Și ce-am promis am făcut mereu. De bine de rău, că sunt pe traseu. Masa din față, tu lasă pareu. Tare pe net, față în față, celeu. Ce? Care știți piesa, cântați cu mine refrenul, fiți atenți. Și flow like a butterfly, sting like a bee. Flow, flow, și voi. Flow like a butterfly, sting like a bee. Nu sunt rapper, sunt legendă, fiscă. Aha, flow like a butterfly, sting like a bee. Eu sunt rapper și legendă, nu ca ăștia. Flow like a butterfly, sting like a bee. Eu sunt rapper și legendă, fiscă Muhammad Ali. Și flow like a butterfly, sting like a bee. Eu sunt rapper și legendă, nu care ăștia wannabe. 10 ore stăm în studio, așa ne place nouă pizdo. 8 să-l facă perfect, 7 în bine tale, 6 pe zarcă, jucăm la mai mare, 5 securea ce taie legale, 4 scaun electric, 3 dimineața epic. 2 farmedici încearcă ceva, nu eu numai tare, lasă vrăgeala. Vafan cu roz sunt unii, de la cap la picioare sunt unii, de la vorbe destilat, țigara cioban. Femeia pe care doar eu de drag, cât am umblat, tot totul blat, sunt Ronaldinho la cât ți-am triplat. Flow like a butterfly, sting like a bee. Nu sunt rapper, sunt legendă, fix ca Muhammad Ali. Flow like a butterfly, sting like a bee. Eu sunt rapper și legendă, nu ca ăștia wannabe. Flow like a butterfly, sting like a bee. Nu sunt rapper, sunt legendă, fix ca Muhammad Ali. Și flow like a butterfly, sting like a bee. Eu sunt rapper și legendă, nu ca ăștia wannabe. Trebuie să vă mai arăt și câte ceva nou în playlist, că altfel după aia ziceți, bă, nu e același, nu mai mergem la ăla. Dă-i play ce vrea inima ta, ceva frumos. Nu știu. Trebuie să treacă ceva timp până învăț. Dă-i play. Nu vă aud! Eu sunt cine? Am nevoie de voi tare cu toți plămânii, cântați cu mine, da? Bă, tare! Da! Aplauze! Pentru producții criminale! Toată lumea mâinile în aer! Cântăm împreună! Nino bagă niște flow ca să atingă tapa. Nu se miște și pereții dacă vrei să iasă. Mă doare pula, zis că vreau să fiu original. Vagabonții mă înțeleg, sunt unul la 1 miliard. De pasta mea și o sticlă de vin sec. Dacă soarele răsare am un motiv să mă check. Ești pregătit să facem haos? Apoi pentru motiv tunecate nașma. Am întors cu reflectoare pentru mașca. Ți-am zis că o să fie tare dacă mă ridic. Nimeni de-n picioare să-mi audă tot poporul. Nebuneale de-aia mare care zboară. Fac niște cașcaval, îmi place mă îngheală. Mă urc pe scenă și încep. Bine m-am deschis, hai să ne mișcăm puțin. Araba terminată. Știu care ți-e dorința, vrei să-ți dai în cap. Grabă în cap, pentru tine dai super bolnav. Cine? Nino. Vreau să văd mâinile sus, toată lumea, sus cu mâinile în aer. Sus mâinile! Că în mod normal se cam termină timpul, dar vreau să mai cântăm câte ceva. Vreau să-l chemăm și pe Samurai alături de noi și să dăm drumul la niște piese de la vechi. Ia să vedem dacă găsim o piesă pe care cred că n-am mai cântat-o de mult. Aha, eu știu, ia, hai.
Mamă, ce melodie, mâncați-o! Ei! Rapetul sunt campion. Și voi, câte drumuri am bătut, sunt campion. La câte drumuri am bătut, sunt... Ha! Mergem ușor, geamuri fumurii. Tu poți să ne zici, băieții cu mugurii. Uite-n brigada, ai dată pe slow, e dată pe iarbă, e spartă din nou, băiesc tatuația cap, am zis. În paradis trăiesc cu un vis, ecran de tiere, box în portiere, ochelari de soare face-n cap. Cine ne vede se închine, că n-am mai văzut liliești pe lumină. Cum dacă vrei 5 litri benzină, am dat reverse, trec în surdină. Prea cald să pot să aleg, cu frâna de mână dau cer după cer. Cam încet, dar când încet nu mă pot opri să zic direct. Vis de soare, îmi place viața, ca borstrențe îmi perezi fața. Apropo de față, dimineața încearcă-ne. M-am văzut cu frații azi noapte, haos, acum la volan pe loc repaus. Cred că-n spre hai de la ultimul bai, cred că am ridicat mașina și am ajuns în rau. Și voi, la câte drumuri am bătut. Sus mâinile! Ia! Cu joint aprins și cu vântul frez. Stai, că mai e un break. Cu joint aprins și cu vântul frez. Hai în centru vechi, ai de pe faleze, nu băga viteză. Hai să-i dăm ușor, parcă simt că plutesc cu 40 la oră. E atât de cool, chiar dacă e sezon. Ora 4 dimineața, sticleții dor. Am chip să mă joc, dă somn vârtul lor. Tatuaje doar pe spate ale. Top asfalt pe foc, caut cu iars. Nu-i nevoie de ulei, turna pe asfalt. Pe secând aici, de ajuns când ai distrat. Hai să luăm 10 beri, stragem lângă lat. Ora 5 dimineața, cerul a crepat. Pasul bubuie grav și toți dă handicap. Și se mișcă parcă sunt hipnotizat. Eu văd lumea prin oglins, parcă aș fi tupat. Cred că m-am tripat, am un dors ocal cu 110 peste limită pe bulevard. Și sunt fascinat, cum stă pe asfalt. Răsăritul partea stângă de partenerat. Cred că sunt prea spart, sau n-am observat. În anii ăștia ce-au trecut cât de adevărat. Cred că sunt prea hai, de la ultimul bai. Cred că am ridicat mașina și am ajuns în... Câte drumuri am bătut sunt. La câte drumuri am bătut sunt. La câte drumuri am bătut sunt. La și după gălăgie se aude bine? Bine! Perfect. Și după din Rai 1 stai că n-aud. Portbagaj, documente, scandal, pasul roșu să tremă. Cu fata într-a ta ai făsă, zi să mă